L-am regăsit, peștele mare, l-am regăsit, l-am revăzut. Oh, vai! Hai de capul meu! Cât de mare peștele ăsta, da, Mili, da, e super! Eu nici că ne-am mâncat. Băi! Uitați-l! Uitați-vă doar la ce coadă! Are și cum arată. Super mare. Buji, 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 buji. Uitați-vă doar la el. Îl voi prinde doar să... Uite ce? Uitați, a fugit. A fugit, a fugit, a fugit.